Salut, prieteni, azi am doi păienjeni și un gândac. Iar eu vreau ca gândacul să moară și să-l prindă în pânză păienjenii. Dar văd că mai mult fug unul de altul. Acesta vrea să scape. Acolo, așa. L-am mușcat pe gândac. Așa înfricoșător este pe aranjonul. Uitați și pe celălalt. Și gândacul. Acum trebuie să se bată, dar s-au despărțit. Acolo. Dați! Bun, cam asta a fost tot. Păienjenii nu vrea să mănânce gândacul. Deci, pa!